Salut, eu sunt Alex și o să vă arăt modificările la acest ATV 710. Începem cu... I-am pus cauciucuri noi nouțe, după cum se vede. Da? Și pe față tot așa. Cauciucuri noi. Da? Ce i-am mai făcut? I-am pus această insignă de BMW. Da? I-am pus acest Monster Army. Și ăsta Monster Army, tot așa, și în partea asta și în partea aia. Da? Și cam atât. Rest, la motor ce am modificat, am modificat setul. Setul motor, adică tot setul, o să vă arăt și pe se. Așa, filtru de ulei, adică, pardon, mă scuzați, filtru de benzină, ulei nou, motovile, filtru, am pus nou. E bine, nu acum, pentru că s-a mai aici, bujia a fost nouă, a fost. I-am pus totuși bujie nouă, da? Nu spun, aud în comentarii că mi-am pus bujia nouă. Ia uitați. Da? Da, în rest cam atât, schimburi. Setul, tot motorul, l-am schimbat. Arcuri, da, stați așa. Arcurile, le-am pus de 8 pe 9. Acest ATV, 8 pe 9, două tobe aici, aveți, da, și ce am mai schimbat, lanțul, a fost nou, acest lanț, deci da, cauciucurile se vede că au fost noi nouțe. Și ce am mai schimbat la el? Am mai schimbat plăcuțele, adică urmează să le schimb, o să fac un episod. Ce am mai făcut? Am făcut aici, am pus aici ca să-și ia asta tot, că înainte nu avea, știți, era numai până aici și până aici. Deci sărea în noroiul, da, și aici, după cum vedeți, aici, în față, liber și în spate. Da. Și cam atât pentru astăzi. Am fost Alex și bine v-am regăsit la un alt episod. La revedere!